foarte, foarte important de făcut. Everyday holiday. Tot respectul. Și de aici aveți ce? Dați și mie duc. Hai repede! Repede! E o problemă gravă. Foarte gustoasă mâncarea. Și vegetarian. Și din nou în tuk-tuk. Bună dimineața, dragilor! Namaste din Jaipur de data aceasta. O să ajungem astăzi în cercul vechi. O să explorăm acest oraș în 2 zile, așa că stați aproape pentru că o să fie episodul 1 și 2. Și atunci când o să începem și nu o să fie atât de mult zgomot, avem un anunț foarte, foarte important de făcut. Da, și pentru că am ajuns unde doream de fapt și e mai puțin zgomot, ținem din suflet să mulțumim lui Adrian și Alexandra, adică Everyday Holiday, pentru că ne-au promovat. Mulțumim din suflet, dragilor! Mulțumim din suflet, apreciem! Vrem să subliniem faptul că, pe lângă faptul că sunt vloggeri de excepție, fac lucruri minunate, nu au uitat să rămână oameni. Bravo! Bravo, bravo! Felicitări din tot sufletul! Tot respectul! Mulțumim frumos! Și acum ne continuăm vizita. Am ajuns la poarta Ajmerii, care este frumos decorată cu motive florale și este de culoarea roz. Da, și e bine de menționat faptul că aceste decorațiuni de pe majoritatea clădirilor din orașul roz din Jaipur sunt realizate manual. De ce se numește orașul roz? Pentru că în secolul XVIII, prințul de Wales a venit într-o vizită aici în acest oraș, când se afla în turneu prin India, pentru că rozul este o culoare care reprezintă ospitalitatea. Clasa conducătoare a acestui oraș de atunci au decis să vopsească întregul oraș. A decis să vopsească întregul oraș în roz. Da, hai să vedem ce mai este. Și numai ce am intrat în orașul vechi și suntem întâmpinați de un bazar enorm. Găsiți de toate aici, haine, în principal haine, sau cel puțin deocamdată astea sunt. Am mai văzut o stradă unde se practică ceva. Mira a rămas în spate. A rămas blocată pe traseu. Ia uitați cât de frumos e. Și acesta este un liceu pentru fete, dar arhitectura clădirii este foarte frumoasă. Păcat că nu e bine întreținută, dar altfel e de vis. Hei! Și chiar vis-a-vis de Palatul Vânturilor, am urcat la o terasă să bem o cafea. Da, și terasa se numește The Tattoo Cafe. E tare drăguță. Prețurile sunt ceva mai ridicate față de rest, normal, dar oricum, nu mari. Nu mari, da. Foarte ok. Vederea e minunată.
bine dacă ne dă mai într-o parte, pentru că avem un pic aici un zid cumva. Oricum pe partea aceea este un munte, un deal foarte fain și în față Palatul Vânturilor. Deci de aici aveți cea mai superbă vedere cu acest palat de la înălțime. Terasele sunt cam ocupate și nu am prins lângă, dar o să vă arătăm pe urmă cum se vede de aici. Da, și uitați ce milkshake drăguț mi-am luat eu. Hai că-s curios, cum e? Foarte bun. La recomandarea ospătarului. Și mi-a luat un cappuccino. Și de aici aveți cea mai frumoasă vedere cu Palatul Vânturilor, care a fost construit de un rege poet la sfârșitul secolului al XVII-lea și îmbină frumos stilurile arhitecturale hindus și islamic. Ei da, este o capodoperă arhitecturală, ce să mai în toată firea am putea zice. Partea bună este că și zona este destul de frumoasă în jurul acestui palat. Este o clădire pe 5 nivele și are numai puțin de 953 de ferestre. Imaginați-vă că a fost construită în acest scop, pentru ca doamnele de la Curtea Regală să vadă tot ce se petrece în jurul lor, tot ce se petrece în stradă, dar nimeni să nu le vadă pe ele. Da, o încântare, într-adevăr. Și aceste locuri sunt foarte drăguțe, deoarece oamenii vin, cumpără aceste semințe și le aruncă porumbeilor. După aceea am văzut că se închină. Uitați un mieduț! Și acum ne îndreptăm spre Palatul Orașului și aceasta este prima poartă prin care trecem. O să vă arătăm mai de aproape, dar motivele florale și decorațiunile sunt de o frumusețe deosebită. Aceasta este poarta care duce către Palatul Orașului. Acesta a fost construit de fondatorul orașului în sine, fondatorul Jaipurului, și anume Maharaja Sawai. Sper că am pronunțat corect, nu știu exact. În zilele noastre este interesant faptul că ultima familie regală locuiește încă aici. Hai, Amu! Hai, repede! Repede! Dumnezeule! Cum a fost experiența să treci strada, Mira? Așa e de fiecare dată, sunt 10 minute până ne asigurăm bine. Și nici atunci când ne asigurăm bine, tot e ceva. Ce să vă mai spunem despre acest oraș superb? Este primul oraș planificat din India. Thank you. Thank you. Acum am intrat într-un bazar. Ce bazar este, Mira? Nu știu. Aproape de poarta Tripoli sau ceva de genul ăsta. Cred că e bazarul Tripoli sau cum ai zis, da, cred. Sunt foarte multe costume aici. Multe bazare, Și vreau să vă mai spun un lucru, că aici în India, din ce am experimentat până în momentul de față, este practic imposibil să te plictisești pe stradă. Deci nu există așa ceva. Cine zicea că dacă te plictisești de Londra, te-ai plictisit de viață, s-a înșelat amarnic. Eu aș spune, dacă te plictisești de India, înseamnă că ai o problemă gravă. Da, bine, un alt fel de a te plictisi, un alt fel de activități la o altă scară. Mult mai mare. Dar tot cam așa ceva. Deci
loc, colț, este careva care face ceva, care vinde, care îi îmbrăcată cumva, care... Nu pot să descrim cuvinte așa ceva. Și o spălăria. Nu știu voi unde vă duce cuvântul această clădire. Ei bine, este un muzeu de artă ce și-a luat numele după prințul Albert Edward al VII-lea. Acesta a avut ca inițial să fie o primărie, dar succesorul său, în timpul căruia s-a și finalizat clădirea, a dorit să fie un muzeu de artă, ceea ce este și astăzi. Nici nu știi care sos să-l încerci primul. Toate sunt foarte bune. Am venit la restaurantul ăsta și în această seară pentru că e mult prea bun. Totuși nu vrem parcă să mai încercăm altceva când știm că deja aici e ceea ce ne trebuie. Mergem la sigur de data aceasta și am zis să și facem încheierea la primul episod. Nu uitați, mâine o să vină episodul al doilea despre Jaipur și măreția deodată a acestui oraș super. Restaurantul Mohan e foarte, foarte, foarte bun, foarte gustoasă mâncarea. Și e vegetarian. Și rectific și greșeala de aseară, n-am mâncat chicken biryani, ci veg biryani, cum ar fi. Da, oricum, noi suntem Travel în 2, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube și ne vedem mâine cu un nou episod.